Doamnelor și domnilor, bună ziua și bine ne regăsim la un nou episod din podcastul nostru Cafeneaua Ucraineană. Am ajuns deja la episodul 4 și iată că astăzi am onoarea de a avea un invitat cu totul deosebit. Un om cu o experiență extraordinară și de viață, dar și profesională. Este vorba de domnul Mihai Traistă. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră și trebuie să mărturisesc că pentru prima dată sunt un pic emoționat pentru că mă aflu la masă în compania acestei persoane deosebite. Domnule Traista, bine ați venit, vă mulțumesc foarte mult! Bine v-am găsit și vă mulțumesc pentru invitație! Am parcurs așa un pic din istoricul dumneavoastră și am văzut că aveți un parcurs extraordinar, aveți un istoric extraordinar. Ați plecat, sunteți născut în primul rând în Rona de Sus, este adevărat? Ok. Județul Maramureș. Județul Maramureș, exact. La vreo 5 sau 6 județe deasupra Bucureștiului. Aș vrea să vă întreb așa, dacă ar fi să comprimați tot parcursul dumneavoastră profesional într-un singur cuvânt, care ar fi acest cuvânt? Dacă aș putea găsi un singur cuvânt pentru osteneală și noroc, l-aș folosi. Dar așa o să zic muncă, dar nu muncă aceea de serviciu de 4 ore de job, ci o trudă continuă și pe urmă vine și norocul. Dacă trudești, te străduiești și eu am avut parte de noroc, foarte mult noroc. Foarte mult noroc. Este norocul o amprentă a universului, ca să spunem așa? Sigur, dar la mine marele noroc au fost oamenii pe care am cunoscut și care m-au ajutat, care în unele cazuri chiar m-au împins din spate ca să ajung unde sunt astăzi. Spuneți-mi așa un pic din parcursul dumneavoastră profesional, pentru că am văzut că este o călătorie fascinantă până la urmă, deși într-adevăr reiese că este o călătorie grea, sunteți un om încercat. Și voiam să vă întreb, care este acest parcurs al dumneavoastră? De unde ați plecat și cum ați ajuns până aici? Păi am plecat de jos. Nu toată lumea pleacă de jos. Vreau să zic că am plecat de la muncă de jos. Primele mele meserii au fost de țapinar, miner, salahor pe șantiere, cioplitor pe la mănăstiri. Munci bărbătești. Da, și de-abia după Revoluție am prins un post de magazioner și pe urmă m-am angajat în armată. Toată viața mi-am dorit să fiu militar, dar nu s-a putut deoarece părinții mei erau martori al lui Jehova. Și atunci când s-a ivit posibilitatea, m-am angajat militar la Grăniceri și pe urmă am avut primul mare noroc să-l întâlnesc pe domnul Ștefan Tkaciuc, care a fost primul președinte a Uniunii Ucrainene din România și primul deputat. Eu am debutat în clasa 7-a și de atunci scriam mereu, dar nu prea publicam. Publicam pe la Frontiera, era o revistă prin ziarele locale, dar să spun așa, proză mai grea așa pentru o carte sau poezii mai multe, nu am publicat niciunul. Așa, sporadic publicam și pe urmă l-am întâlnit pe Ștefan Tkaciuc, care m-a ajutat și aveam și o infrastructură, să spun așa, că literatura nu apare din neant și nici scriitorii nu apar așa peste noapte. Am citit foarte, foarte mult și cunoșteam toată literatura ucraineană, cunoșteam toți scriitorii ucraineni, de la noi din țară vorbesc, fiindcă eram și abonat la ziarul Novic și de acolo a pornit. Mi-a dat curajul să public prima carte
Pe urmă, al doilea om care m-a ajutat după moartea lui Tkaciuc a fost doamna Irina Moisei, redactorul șef actual care m-a primit, deoarece Tkaciuc a murit, în locul lui a venit un alt președinte care nu mă avea la suflet, nu mă avea la inimă, n-a vrut să mă primească în București. Compatibilitate. A vrut să rămân acolo în Maramureș corespondent. Eu îmi doream altceva, știam că trăind într-un oraș mare ai mai multe șanse să cunoști scriitori, să trăiești în lumea literară. Și ea a insistat foarte mult și m-a ajutat, inclusiv s-a certat cu fostul președinte, până m-a acceptat să fiu secretar de redacție, deoarece pe atunci nu aveam decât liceul terminat. Și al treilea om a fost Ion Covaci, care lucra aici la noi, care a văzut și a crezut în scrierile mele și a zis că trebuie să ajung membru Uniunii Scriitorilor și m-a dus peste tot, mă ducea, făcea cunoștință cu mari scriitori, cu Nicolae Breban, cu toți marii clasici, ca să spun așa, și el a fost... Am ajuns și pe parcurs și în Ucraina. În Ucraina am cunoscut foarte mari scriitori care m-au ajutat și să-mi public cărțile la lor. La un moment dat mi-am văzut cărțile. Era o carte când a apărut, era considerată bestseller în Ucraina, ceea ce m-a bucurat foarte mult și de aia spun că am avut întotdeauna noroc. Și la premii literare am primit de 2 ori premiul Uniunii Scriitorilor din România, cei nu de aici de colea, multe premii naționale. Felicitări. La noi, medalia de aur al Uniunii Scriitorilor din Ucraina. Și de-aia am spus că, dar norocul este dacă lucrezi, dacă ai ceva să arăți, că așa nu. Așa este, dacă pregătești ceva. Ați început să scrieți poezie sau proză? Am spus că am debutat în clasa 7-a cu poezie. Cu poezia ați început. Cu poezie, da. Și poezia dumneavoastră avea legătură cu spațiul înconjurător, pentru că dacă spuneți că v-ați născut la Rona de Sus, bănuiesc că era un climat care v-a făcut cumva să abordați poezia, nu? Da. Păi prima dată am scris poezie patriotică, că altfel nu te publica, eram pionier și trebuia. Și pe urmă am început să scriu poezie. Eu nici nu consider că e poezie, la ce poezie se scrie acum eu nu înțeleg. Eu scriu versuri, mai repede texte. Și am văzut că prinde la public când am văzut că încep să mă caute folchiște, de la Adrian Ivanițchi, din mare veteran al Cenacului Flacăra, până la tinerii de astăzi. S-au scos și 2 CD-uri pe versurile mele. Versurile noastre. Și pe versurile mele și am 80 de cântece cântate pe care le cântă folchiștii și mă bucur. Cu versurile noastre. Da, mă bucur foarte mult când aud versurile mele cântate pe la festivaluri de folk. Da, e un portofoliu extraordinar până la urmă. Aveți calitatea de a fi autorul la peste 50 de cărți publicate, de poezie, proză, traduceri, publicistică, teatru, nu? Iată, sunteți un scriitor complet, ca să spun așa, și peste 500 de articole științifice și literare, publicate și ele. Ce căutați dumneavoastră când scrieți? Aveți o căutare anume, o neliniște? Pentru că, în general, zona asta a scriitorilor caută o ceva, o esență. Da, bineînțeles. Eu întotdeauna caut să redau, ca să spun, vedeți, acum toată lumea zice că a apărut inteligența artificială și este ușor să scrii și să scriu și literatura e în pericol. Nu cred, niciodată nu va fi în pericol atâta cât inteligența artificială nu simte, nu are emoții și dacă nu are emoții,
ok, scrie frumos, scrie cu talent, scrie, dar nu poate reda acea emoție. Eu scriu foarte mult, toate mă refer la proza mea și scriu doar proză rurală, ca să spun așa, din sat, din viața oamenilor. Vreau să redau, adică să nu se piardă, mai ales din Rona de Sus, din satul meu natal. În fiecare, Rona de Sus este un personaj în toate romanele mele, în toate novelele mele, în piesele de teatru. Eu iubesc, nu știu de ce, iubesc foarte, foarte mult Rona de Sus. Chiar scriu într-un roman, se numea Oberronen, în limba germană, Rona de Sus, și așa am intitulat acest roman, că pentru mine Rona de Sus poate fi și ca o mamă, și ca o soră, și ca o iubită. Și e un nume frumos așa, Rona de Sus. Și întotdeauna mă întorc la Rona și întotdeauna de câte ori sunt la Rona, la Sighet, mă întorc de acolo cu 2-3 poezii sau cu o novelă scrisă. Am scris și câteva romane, doar ca să demonstrez colegilor că pot scrie și altceva în afară de această proză rurală și am scris câteva cărți, Noaptea Sfântului Andrei, Omul de dincolo, Femeia necunoscută din rândul 2, Zodia mielului, o proză fantastică care a prins foarte bine la public, a fost și premiată, ca să le demonstrez că pot scrie și altceva. Și o puteți interpune în mai multe roluri. Da, dar întotdeauna eu scriu pentru oameni, nu scriu neapărat pentru bani, deși nu am publicat nicio carte. Din păcate, văd acum tinerii scriu o carte și publică pe bani. Eu niciodată n-am dat bani să-mi public o carte. Ați considerat că aveți un rol anume în viața oamenilor? Păi orice scriitor trebuie să schimbe, să facă ceva pentru oameni, să intervină. Unde nu mă bag, dar fără să vreau, cred că mă bag și acolo în politicul de astăzi, sau dintotdeauna, că și dacă redai niște scene sau din ăsta în cărți despre oameni sau despre niște evenimente, tot înseamnă că le scrii în domeniul politicului cumva. Vă ascultam adineauri cu admirație vorbind despre Rona de Sus și nu m-am putut abține să nu fac o paralelă în mintea mea cu Dante, care la fel toți danteologii, ca să zic așa, cei care au studiat opera lui, s-au pus de acord că în scrierile sale, la fel Dante personifica Florența, care era orașul natal și din care el fusese expulzat, filozofia și multe alte lucruri le personifica în femei, în iubite, în diverse lucruri. Spuneți-mi cum este la Rona de Sus. Știu că sunt mai multe categorii, nu? De ucraineni, de ruteni, zic bine? Da. În primul rând vreau să spun că Rona de Sus este, cum a zis un mare pictor care a trecut în eternitate postolac, era și directorul Casei de Cultură din Sighetul Marmației, a zis că Rona de Sus este un fenomen. El n-a mai văzut ca să fie într-o localitate atât de mulți scriitori. Acolo s-a născut scriitorul Wolf Tamburu, care scria în idiș. După el s-a născut Ivan Fedko, care era primul prozator ucrainean din România. S-a născut Mihai Nebeleac, primul prozator, primul romancier al ucraineanilor din România. S-a născut Marta Bota, care scria pentru copii, literatură pentru copii, Maria Oprișan, Ana Trai-Staruști, nu mi-e neam, dar scrie o proză foarte, foarte frumoasă, să spun așa. S-a născut Maria Oprișan, am spus, Ileana Dan, publicist, și sunt acum tineri, mă bucur cu atâta
mă bucur foarte mult când văd că acum recent am găsit o carte de teatru al Mihaelei Copoșciuc, care poate o știți de la Antena 3, CNN, și s-a apucat de scris și a scos o carte de teatru. Găsesc eseuri extraordinare scrise în reviste literare, cum ar fi Convorbiri literare și alte de prestigiu, copii din Rona de Sus care scriu. Mai era un mare poet acolo, zic era, mai este, dar pentru mine a murit, deși m-a ajutat foarte mult la începuturile mele, Pablo Romaniu, care era foarte recunoscut ca poet și romancier, care, din păcate, la un moment dat a zis că ucrainenii nu sunt ucraineni, ci a trecut la ruteni. Și nici măcar la rutenii al lui Firțac, care s-a recunoscut, și la rutenii subcarpatici, care simpatizează foarte mult, sunt proruși, sunt finanțați direct de Rusia. Și acest Pablo Romaniu, care până la urmă am fost și redactor al unei cărți, un poet extraordinar, și-a reeditat cărțile dincolo în aceeași limbă și le-a numit cărți, poezie în limba ruteană. Și a mai fost și alții de la noi care au trecut la ruteni. Rutenii, după cum nu vreau să țin lecții de istorie, probabil știți și dumneavoastră foarte bine, Ucraina era denumită Rutenia, de mult de toți cronicarii, Moldova era denumită Rutenia. Kneazul Danelo Halețchi, care a înființat Lvov, după ce a trecut a fost de acord să fie greco-catolic, de la greco-catolicism, de la ortodoxie, a primit de la papă titlul de regele Ruteniei. Deci toată Ucraina era Rutenie. Acum, mai recent, tatăl meu a fost veteran de război și acum, de 9 mai, m-a rugat o profesoară, scria un eseu dacă mai am niște documente de al tatălui meu, și am găsit livretul militar și livretul militar e singurul document în care scrie naționalitatea. Nici în buletin nu scrie niciunde. Și m-am uitat în livretul tatălui meu, scria naționalitatea ruteană. M-am uitat în livretul meu, deja scria naționalitatea ucraineană. Deci nu are rost să vorbim, rutenii și ucrainenii sunt același lucru. Eu întotdeauna când avem un festival, fac la București câte un festival, eu nu numesc festival când este vorba de cântece tradiționale vechi, le numesc festival de cântece rutene, Cervona Ruja Troiaca. Fie că îi place domnului Firțac, fie că nu-i place, și la televiziune am fost de multe ori împreună, eu după el sau el după mine, și fugea când spuneam că Taras Shevchenko a inventat limba ucraineană literară, că până atunci era limba ruteană. Deci rutenii și ucrainenii sunt același lucru sunt. Spuneți-mi așa, ați fost militar, sunteți scriitor, publicist, coordonator de teatru, sunteți implicat în administrație în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România, sunteți vicepreședinte în cadrul Uniunii și de asemenea președintele filialei București a Uniunii. Lucru care cumva nu neapărat că ele contrastează, dar par din sfere diferite. Și voiam să vă întreb, care este constanta din toate aceste roluri pe care le-ați jucat și pe care încă le jucați? Literatura. Pentru că întotdeauna m-am ocupat de literatură, nu neapărat de scris. În primul rând, eu sunt un cititor profesionist. Nu există zi să nu citesc între 80-100 de pagini, 120 de pagini de literatură. În zi de muncă, când sunt liber, citesc și mai mult. Și când am fost militar, citeam foarte mult și scriam. Aici, în Uniune, probabil n-aș fi acceptat să fiu președintele
filialei București, sunt și președintele Comisiei pentru Cultură, dacă cam 50% toată activitatea mea se ocupă de literatură, prezentare de cărți, tot festivaluri, târguri unde mă duc cu acțiuni și evenimente, da, târguri unde mă duc cu cărțile noastre, cu publicațiile noastre, la fel și în cadrul Comisiei de Cultură. Întotdeauna mă bucur când apare o carte și trebuie să facem o lansare de carte. Chiar și sâmbătă asta, vineri, avem o lansare de carte și nu există o lună în care să nu avem, ce vorbesc lună, nu? Noi avem și câte aproape la fiecare sfârșit de săptămână. Am înființat un cenaclu în cadrul Uniunii, unde nu avem într-adevăr poeți ucraineni mulți, mai invităm din ăsta, dar vin poeți și actori bucureșteni care cântă și sunt prieteni noștri, sunt membri simpatizanți ai Uniunii, nu exagerez, dar avem undeva la 40 de poeți și actori care au devenit membri Uniunii Ucrainenilor datorită acestui cenaclu, acestui loc unde ne întâlnim, unde poate fiecare să citească, să-și prezinte lucrările. Deci, e lăudabil, vă felicit pentru lucrurile astea. Voiam să vă întreb așa, sunteți membru al Uniunii Scriitorilor din România, membru al Uniunii Naționale a Scriitorilor Ucraineni, membru al jurnaliștilor profesioniști din România și, nu în ultimul rând, membru al Asociației Slaviștilor din România. Și aici completez, dacă H2 ar mai fi trăit, probabil că ați fi avut un concurent în zona asta a slaviștilor. Cum reușiți să gestionați lucrurile astea? Pentru că mi se pare ceva extraordinar. Ei, nu e. În primul rând, trebuie prima condiție să-ți plătești cotizații. Desigur, am fost și membru în Consiliul AFCN până anul trecut, dar n-am mai candidat, deoarece atâta timp când am fost eu membru în Consiliul AFCN, Uniunea nu putea depune proiecte la AFCN. Acum mi-am mai depus dosarul să fiu membru PEN România. Voi afla la sfârșitul anului dacă am fost acceptat sau nu. Și am primit propuneri să devin membru corespondent al Academiei din Ucraina. Mă mai gândesc să nu iau înainte lui Mircea Cărtărescu. Da, sunt unele lucruri, trebuie chiar să... De exemplu, la Uniunea Scriitorilor din România, acum sunt într-o comisie de acordare a premiilor, ceea ce iar nu-mi convine că până sunt în acea comisie eu nu voi mai primi premiu, nici nu mai vreau, că am primit de 2 ori. Și asta cere timp. La Uniunea Ziariștilor sunt președintele filialei minorităților naționale a Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România. Acolo iară mă ocupă foarte mult timp. La slaviști e mai simplu, scrii din când în când câte un articol pentru Romano-Slavica, iar la celelalte întotdeauna, știind colegii mei că sunt și scriitori de expresie ucraineană, adică sunt membru unui scriitor din Ucraina, întotdeauna îmi cer o legătură, o traducere, să-i traduc, să apară acolo ucrainenii să apară în limba română, iar acum am avut și colaborări frumoase, am avut onoarea să traduc pe cel mai renumit scriitor din Ucraina, Iuri Andruhovici, și pe fiică sa, niște scriitori care apar în toată lumea. În România încă nu au apărut, acum nu știu cum să spun, din cauza sau datorită războiului. Deci nu știu că... Sunteți primul traducător? Nu. Al acestor scriitori? Al acestor, da. Și am tradus pentru Editura 3 niște romane extraordinare.
Acum traduc pentru Festivalul Internațional de Literatură din Iași o culegere de proză cu scriitorii care sunt pe front. Nu știu, mă înspăimânt ce citesc acolo. Citesc textul și pe urmă ras 2-3 zile să treacă să mă obișnuiesc. Sunt texte scurte, să mă obișnuiesc cu ceea ce au. Trebuie. Știu că aia nu-i ficțiune, în realitate ce scriu ei și pe urmă încep să traduc. Dar mi este foarte greu. Și cartea va fi lansată la Iași, toamna asta, la acest important festival. Știu că aveți o colaborare îndelungată cu Uniunea Ucrainenilor din România. Cum s-a întâmplat să ajungeți în contact cu Uniunea Ucrainenilor din România? Păi eu pot să spun că am fost înaintea de a se înființa Uniunea în Uniunea Ucrainenilor. Ați fost un filon? Nu neapărat un filon. Trăiam în jurul unor oameni care, profesorii mei, pe atunci, ucrainenii, nu știu, ca să nu spun așa, erau ucraineni. Adică nu trebuia, acum mulți, din păcate, și asta este realitatea, mulți se întreabă, ce câștig eu dacă mă înscriu în Uniunea Ucrainenilor? Ce voi câștiga eu? Asta peste tot în țară, nu numai în România. Cred că societatea ne împinge să abordăm lucrurile în felul ăsta. Și nu e vorba numai de ucraineni, e vorba de absolut toate păturile sociale și toate categoriile. Da. Asta am observat-o și eu. Atunci, înainte de a se înființa Uniunea, erau oameni care se întâlneau. De exemplu, la mine în Rona de Sus era un cor extraordinar, care din păcate nu mai ființează acum, Vocile Romișoare, în care am cântat și eu și chiar și domnul deputat. N-am cântat în aceeași perioadă, între noi este o diferență de 20 de ani, dar am avut aceeași învățătoare pe care o respectăm și o iubim și întotdeauna. Nu știu cum se întâmplă de vreo 3 ani că suntem împreună de ziua ei pe drumuri și o felicităm și se bucură foarte mult. Era orchestra de mandoline, erau piese, erau niște trupe de teatru care ființau și imediat după înființarea Uniunii. Nu m-am înscris chiar imediat, dar eram la toate întâlnirile lor, că atunci nu se punea mare accent dacă ești membru Uniunii sau nu. Am devenit pe urmă membru Uniunii când împreună cu domnul Petrețchi, Miroslav Petrețchi, astăzi este ziua lui de naștere, la mulți ani domnul Petrețchi, vă dați seama, și cu domnul deputat, era copil mic și ne-am luat și în Rona de Sus sunt peste 3000 de case și am trecut din casă în casă, din casă în casă, ca martorii lui Jehova, dacă ați auzit de ei, să întrebăm pe oameni dacă vor să se înscrie în Uniunea Ucrainenilor. Și foarte mulți s-au înscris și atunci am devenit și eu membru. Era foarte frumos, era încă generația aceea de dascăli care citeau foarte mult, citeau gazetele, ziarele, jurnalele. Și era o atmosferă așa plăcută, oamenii se întâlneau, nu trebuia să faci un eveniment, să-i anunți. Se întâlneau la Căminul Cultural, era club, atunci se întâlneau, cântau, se întâlneau așa între ei, nu trebuia un anunț. Peste tot, în fiecare sat ucrainean era aceeași atmosferă și pe urmă, pe timpul când a venit domnul Tkaciuk, s-a mai organizat, era altceva, au venit și finanțele, era biserica cu noi, erau toate școlile cu noi și a mers... S-a văzut un potențial acolo și s-au implicat mai multe instituții. S-a mers până n-a murit domnul Tkaciuk. Pe urmă, Uniunea a luat-o cu capul în jos, s-a prăvălit. Am ajuns, aproape ți era rușine când mergeam eu și sunt și în Comisia de Cultură la Departamentul de Relații Interetnice, ți era și rușine să spui ucrainean. Erau numai procese, numai scandaluri, orice ziar, era numai o nenorocire până
ne-am revenit, comitetul ăla, Consiliul de Conducere, și au ales un nou președinte. Ei, și de atunci, cu greu, am foarte multe procese. Eu nu știu cum copilul ăsta, eu îmi permis să-i spun copil, că mi este ca fiul meu, l-am văzut crescând. Cum a rezistat, cum a reușit să limpezească apele, să ne aduc încet și vă dați seama unde suntem noi acum. Acum și la FCN când eram și mă întâlnesc cu colegii mei în Comisia de Cultură și cu alți scriitori și mă întreabă, cum reușiți voi, ucrainenii, să fiți primii peste tot? Să aveți atâtea festivaluri. Vă dați seama, noi avem peste 500 de evenimente pe an și numai filiala București câte evenimente are și peste tot ne laudă, suntem dați exemplu peste tot și mă bucur foarte mult unde am ajuns acum și văd că s-a pus foarte mult accent pe tineret. Pe tineret, asta vorbeam și cu a pus accentul pe tineret, anterior. Pe învățământ, pe cultură, pentru că și festivalurile astea sunt bune, sunt foarte bune. Din păcate, nu toate își îndeplinesc ținta. Am văzut, acum dacă spun adevărul, asta este. Am văzut multe festivaluri organizate de Uniunea Ucrainenilor, unde se urcă 2-3 ansambluri pe scenă, au cântat câteva cântece. E foarte bine. Și s-a dus, se servește acolo o masă și la revedere. După mine, fiecare, și așa fac tot evenimentul, după mine, fiecare, înaintea fiecărui eveniment, are loc o masă rotundă. Dacă e un eveniment de folclor, aducem niște specialiști în domeniu care să vorbească despre folclor, care este importanța, etnologi, care, dacă este vorba despre un scriitor, despre Taras Shevchenko, am zis, depun 2-3 coroane, nu peste tot. Și acum, în ultimul timp, nu mai e așa, ca i-am atras. Din cauza de buget sau din cauza de... Nu, eu știu, comoditate sau nu știu, dar nu mai e așa, în ultimul timp nu mai este așa. De când a venit domnul deputat încoace, s-a pus accentul. S-a organizat lucrurile. De ce îl sărbătorim pe Taras? Cine a fost Taras Shevchenko? Am întâlnit oameni care auzeau de Shevchenko, de fotbalistul Shevchenko. Da, știu. Am auzit oameni care oameni care știau că Shevchenko era un mare artist plastic. Într-adevăr, a fost un mare artist plastic și a rămas în istoria artei ucrainene, dar el este cum e Eminescu pentru români, e poetul național. Da. Și este idolatrizat, este sfânt, se scrie despre Eminescu cum se mai scrie despre noi, nu vreau să zic scheletul sau nu știu ce, cred că ar fi bătuți jurnaliștii sau cine și-ar permite. Da. Bine, mai era avangarda care mai ardea cărțile. Asta. Așa că, din punctul ăsta, deja ne-am revenit, zic eu, și nu o să ne mai întorcem înapoi la niște evenimente care nu-și ating scopul. Ținta. Recunosc că asta era următoarea întrebare pe care o pregătisem pentru dumneavoastră. Care au fost momentele dificile ale Uniunii? Dar aș vrea să vă întreb altceva acum. Din poziția dumneavoastră de vicepreședinte în cadrul Uniunii, dar și de președinte al filialei București, coroborat cu faptul că dumneavoastră ați ocupat și poziția de consilier parlamentar cândva între anii 2014-2016. Deci aveți cumva o privire de ansamblu asupra tot ceea ce se întâmplă în cadrul Uniunii. Ce îmbunătățiri ați aduce dumneavoastră? Am fost consilier parlamentar, am fost fără să vreau așa, adică am fost onorific, n-am primit leafă. Am împins de domnul Corsiuc, scriitorul Corsiuc, zice, du-te, Mihai, dacă te cheamă fostul deputat, du-te, poate reușim să schimbăm ceva în Uniune.
din păcate, era un domn deputat care, eu îi scriam discursurile, el vorbea altceva, confunda manualele cu cărțile, spunea că la ce ne trebuie atâtea manuale, voia să desființeze vreo 2-3 ziare, deși el neavând Expertiza. și nici acces la bani, nu știu ce ar fi câștigat. Și atunci mi-am dat demisia, am văzut că nu, el urmărea propriilor interese sau interese unei anumite filiale, nu îl interesa Uniunea Ucrainenilor din România. Și atunci mi-am dat demisia și am fost primul care m-am ridicat împotriva lui, ca să spun așa, și la congres, când a fost ales prima dată domnul Petrețchi, am ținut o cuvântare foarte critică la adresa lui și, deși el era încă deputat, și am spus că nu face bine ceea ce vrea el și, bineînțeles, au fost foarte mulți de acord cu mine și n-a avut nicio șansă el a candidat, a vrut să urmărit să devină președintele Uniunii, ca să pună mâna pe Uniune și atunci, fiind și deputat, să conducă. Sunt niște povești. Da. Sunt povești, dar sunt adevărate și trebuie spuse. A fost mari greșeli, că numai din greșeli putem învăța. Și ca să nu se mai repete aceste greșeli, trebuie cunoscut acest fapt. Generațiile tinere știu poveștile astea? Nu cred că știu. Mulți nici nu știu cine a fost domnul Tkaciuc, ce a fost Uniunea înainte. Dar eu, să știți că eu scriu acum, lucrez la istoria Uniunii Ucrainenilor. Serios? Aveți în proiect așa ceva? Da, deja am trecut mai mult de jumătate din carte și lucrez și la istoria literaturii ucrainene. România, pentru că este foarte, foarte interesantă. Noi, la un moment dat, revista Naș Holos era a Uniunii Scriitorilor din România. Noi am avut 40 de membri în Uniunea Scriitorilor din România. Eram o filială, o secție. Și ați preluat ziarul dumneavoastră Am preluat noi ziarul și acum, din păcate, suntem, cred că vreo 5 mai suntem în viață care sunt membri Uniunii Scriitorilor. Eu sunt cel mai tânăr și ei îmi spun copile și eu am 60 de ani. Da. Spuneți-mi așa, sunteți membru în Consiliul Parohial al Parohiei Ucrainenilor din România. Cum îmbinați zona asta religioasă cu zona administrativă, având în vedere că aveți toate pozițiile din cadrul Uniunii? Vă ghidați după celebra replică Nihil sine Deo, nu? Eu cred că fiecare om se ghidează. Fără Dumnezeu nu există. Mi-aduc aminte de cuvintele lui Yuri Gagarin când a zburat în cosmos și a zis bez Boha ni do poroha, ia bez Boha crisil kelitaio. Fără Dumnezeu, spunea el că spune o zicală că fără Dumnezeu nu ajungi nici până la prag, dar eu fără Dumnezeu zbor printre stele. Nu știu pe unde zboară sufletul lui Gagarin acum, Dumnezeu să aibă milă de el. Din păcate, nu cred că mai sunt membru parohial, pentru că și aici el trebuie să zic. Ce să fac? El trebuie să spun. Dacă la început Uniunea Ucrainenilor avea o colaborare foarte frumoasă cu biserica, încă nu e biserică, dar e parohia ucraineană din București, acum nu mai este acea colaborare și nu din vina noastră. Eu în fiecare duminică, după ce ieșea lumea din biserică, mergeam cu reviste, ziare, făceam eveniment în jurul bisericii undeva, unde era o cantină, un local, unde aduceam ansambluri de altă seară, ieșeau enoriașii și mergeau cu bucurie la o agapă frățească, ca să spun acolo, la o lansare de carte. Și așa s-a întâmplat ani de zile. În ultimul timp, domnul
părintele a venit la un eveniment și mi-a zis de azi încolo eu nu mai pot participa la evenimentele dumneavoastră, de ce îmi interzice Patriarhia ucraineană din România. Și aici colaborarea noastră s-a terminat. A ajuns într-un punct dificil. Da. Eu totuși mai fac evenimente la biserică, la care n-are cum să mă refuze părintele, adun comitetul, enoriași sunt acolo, de exemplu când comemorăm victimele Holodomorului. Și atunci când ajungem acolo cu colivă, cu tot ceea ce trebuie, cu lumânări, cu ăsta, n-are cum să spună, nu pomenește el nimic de Uniune, dar nu poate să ne scoată din biserică. La fel și când fac în fiecare an, în luna noiembrie, fac un festival de cântece religioase. Tot încerc să ajung la biserică, cu corurile care vin la București, și a doua zi mergem la biserică și cântă acolo pricesne, cântă frumos și iar nu poate să ne scoată afară. La fel și când comemorăm scriitorii plecați în veșnicie din București, mergem și vizităm la mormintele lor, unde sunt, depunem o coroană și ne întâlnim la biserică, unde la fel se face o slujbă de pomenire. La festivalul de colinde, la fel mergem la biserică și că părintele nu mulțumește Uniunii, nici nu trebuie să mulțumească, dar nu pomenește că acest... Mi-a zis, eu îl cunosc foarte bine de copil mic, este un tânăr extraordinar. Mi-a zis, domnule Trais, îmi pare rău, dar am și eu șefii mei și mai încolo nu mă duc să vă spun de ce. Da. Spuneți-mi, cochetați cu religia? Pentru că am văzut un video de acum câțiva ani, un reportaj, de fapt, un interviu cu dumneavoastră de acum câțiva ani, în care... erați oarecum entuziasmați și vă propuneați să urmați încă o facultate, și anume la teologie. Asta dincolo de cele, cred că sunt vreo 4 forme de învățământ superior pe care le-ați terminat, la limbi și literaturi străine, nu? În filologie, jurnalism, da. Master și doctorat. Cochetați cu religia, ați urmat până la urmă calea asta sau lucrurile sau... N-am urmat. Nu știu, deodată mi-am dat seama că nu mai am timp de multe. Dar eu m-am născut într-o familie de martori al lui Jehova și m-am creștinat, iar ajung la noroc. Am cunoscut un preot care era un preot adevărat. Pe urmă am cunoscut mai mulți. Este vorba de părintele Bădulescu, chitaristul de la Roșu și Negru, dacă țineți minte. Știu formația, dar nu... Care a fugit cu Aura Urzicianu în Suedia. Și am întâlnit acest om extraordinar, care am vorbit foarte, nu mi-a zis niciodată de ce nu ești creștin, de ce nu... Și ne întâlneam, mai era un scriitor care mi-a fost și naș, până la urmă Mugur Vasiliu, Dumnezeu să-l odihnească, și mergeam la părintele, acolo ne întâlneam, venea el pe la noi pe acasă și erau niște discuții extraordinare și îmi povestea și acum mi-aduc aminte, eu nu aruncam vina pe preoți, dar zice, să știi, Mihai, că sunt multe satane în sutane. Să nu te uiți niciodată la un preot ce face sau cum face. Uite, suntem și noi, unii preoți chiar sunt preoți și de atunci am cunoscut foarte mulți preoți, cum ar fi părintele Corneliu Irod, scriitor, îl cunoșteam dinainte, dar pe urmă ne-am împrietenit și cred că este unul dintre cei mai buni prieteni ai mei, deși domnia sa are deja 87 de ani, dar mergem împreună la mănăstiri, la episcopii, am cunoscut niște oameni, el era înainte ocupa o funcție foarte mare în Partidul Comunist,
pe timpul lui Dumitru Popescu Dumnezeu, era locțitorul lui și n-a vrut să devină membru de partid pentru că a zis că e UTC și mai poate să știe. Și de acolo s-a dus direct și a terminat teologia. Și e un om deosebit și am cunoscut foarte multe fețe bisericești, să spun așa, cu care mă întâlnesc și chiar simt nevoia din când în când să mă întâlnesc cu ei, să vorbesc, să mă încarc în locurile unde mergem pe la mănăstiri. Noi mergem de obicei pe la mănăstirile unde sunt călugării sau stareții scriitori. Chiar la Cernica, unde este inclusiv aici, poet, București. Un mare scriitor care, de exemplu, i-am dus de Mazepa, cărțile din limba ucraineană și ceva din ăsta și a scris un foarte frumos poem dedicat lui Mazepa, Părintele Grecu. Vreau să vă întreb așa, este o întrebare ușor filozofică, dar care necesită foarte multă experiență de viață. Și pentru că sunteți un om care aveți o experiență de viață foarte mare, aș vrea să vă întreb, care credeți că este cel mai mare dar pe care Dumnezeu l-a făcut omului și care credeți că este cel mai mare dar pe care omul îl poate face omului? Pentru că am întâlnit pe cineva care mi-a spus că cel mai mare dar pe care omul îl poate face omului este timpul. Să-i acorzi timp. Sunteți de acord cu lucrul ăsta? Să zic că cel mai mare dar pe care i-a dat Dumnezeu omului este viața, după mine. Trăiești restul. Iar omului... Sunteți foarte aproape de un răspuns la care m-am gândit și eu. Iar omului, da, ar fi timpul, dar nu neapărat timpul, pentru că dacă oferi, nu neapărat numai timpul, dacă oferi unui om timp, pot să vă ofer eu o zi din viața mea și să stau lângă dumneavoastră ca planta aceea și să nu vă ofer nimic altceva. Poate v-ați bucurat de prezența mea, 30 de minute. Da, pentru mine cel mai frumos dar, zic așa, eu vorbesc acum din cel mai frumos dar pentru mine, când îmi dăruiește cineva, de exemplu mă refer la poeți, când îmi dăruiește cineva o poezie, înseamnă că se gândește la mine, că mi-a scris-o și eu la rândul meu dedic poezii nu numai poeților, dedic poezii tuturor oamenilor, prietenilor mei, oamenilor pe care i-am cunoscut. Eu și pictez, îmi place să dăruiesc, pictez, fac grafică, nu pictez cu penița. Îmi place să dăruiesc oamenilor ceea ce e tot din timpul meu. Deci așa că nu e greșit timpul, da? Când timpul e însoțit cu ceva oferit din suflet, un cadou, nu neapărat un ajutor, că poți să-i dai lucruri materiale de care are nevoie și îi le dai pentru că are nevoie de ele. Răspunsul meu la prima întrebare, legată de cel mai prețios dar pe care Dumnezeu l-a făcut omului, spuneam că este foarte apropiat de al dumneavoastră, dar ușor dintr-o altă perspectivă. Eu am zis că cel mai important este faptul că ne-a făcut muritori. Pentru că în felul ăsta ajungem să creăm anumite lucruri, să construim anumite lucruri pentru copiii noștri. Lucruri de care probabil noi nu ne vom bucura niciodată, dar totuși avem o credință și o încredere că facem bine ceea ce facem. Și cred că perspectiva asta vine tocmai din faptul că avem impresia, sau poate chiar suntem, limitați de timp.
Cum vi se pare lucrul ăsta? Nu știu, nu vreau să vă contrazic, dar zice că Dumnezeu l-a creat pe om nemuritor. Psalmistul David spune la un moment dat într-un vers de al său: O, Doamne, Tu ai pus în inima omului chiar și veșnicia. Deci acum, de acolo om biblic sau eu știu, religios așa, omul a fost creat nemuritor. Așa că... Ok. Voiam să vă întreb așa, dintre toate proiectele dumneavoastră în care sunteți implicat, dacă ar trebui să renunțați la toate și să păstrați unul singur, unul de suflet, care ar fi acela și de ce? Fără îndoială, literatura. Vă Nu neapărat identificați? scrisă, nu neapărat scrisă. Dacă cineva mi-ar spune, uite, ți-a rămas literatura, dar o alegi de acum, ori o citești, ori o scrii. Cred că aș alege să citesc. O să leg întrebarea asta de o alta. Am văzut câteva fotografii cu fiul dumneavoastră, Stefan. Și mi-a trezit așa imaginea unui tânăr ofițer din romanele astea de secol XIX, are o alură romantică așa. Și voiam să vă întreb dacă el n-ar alege această cale a literelor pe care ați ales-o dumneavoastră și care e a dumneavoastră, cum v-ați poziționa față de lucrul ăsta? Eu n-am nimic împotrivă. Apropo de ce ați spus, regizorul Vasile Toma chiar l-a curtat pe Stepan dacă nu vrea să joace într-un rol, într-un film sau piesă de teatru, ceva, unui rus, tot mi se pare un ofițer din garda regelui, a refuzat. Stepan este o fire, nu-i place să iasă în evidență. El a început să scrie de mic, dar, Doamne ferește, să-i fie apărut numele în ziar. Veți scrie și el. Doamna Covaci publica, dar nu scria Numele real. Sigur, poate să-și aleagă ce meserie vrea el. E în căutare acum, e încă tânăr. M-aș bucura să o facă conștiincios meseria pe care și-o ales și să fie încredințat că aia și-a dorit să facă. Iar în rest, eu cred că el se ocupă. Îl citește foarte, foarte mult și asta mă bucură și vine acum, mi-aduce niște cărți. Eu am terminat și filozofia. Vă moștenește, practic. Mă întorce înapoi la Platon, la filozofii pe care și vine și ok, iau carte, aș putea spune că am citit mulți filozofi de care eu n-am auzit, tineri acum care au apărut, dar problema e că vine și mă întreabă, ce ți-a plăcut? Și trebuie să vă verifică, da. Dacă am citit cartea sau nu. Îmi place foarte mult, mergem împreună la concerte, mai ales la lansări de carte. Îi place foarte mult să vină la lansări de carte în librării. Citim foarte mult aceleași cărți. Cândva el trebuia să citească ce îi spuneam eu, ce avea nevoie la școală. Și acum s-au ca aniversat lucrurile și mi-aduce cărți bune și îmi place că sunt la curent cu ce a apărut prin librării, prin astea și eu mă bucur că chiar acum mi-a tradus o carte scrisă de mine în limba română, a tradus-o foarte, foarte frumos, a scris și o cronică, ca să spun așa, despre carte. Într-adevăr, mie îmi place de el că el nu este subiectiv, e obiectiv și mă critică și ceea ce nu-i place îmi spune. E un lucru, pentru greu, să zic. El e cel mai bun prieten de-al meu, așa îi spun eu. Da. Dar nu orice. De exemplu, am foarte mulți prieteni care niciodată nu m-au criticat, deși eu sunt sigur că aveam Simțiți că e loc? Da, mă refer la cărțile mele, la Absolut. critică literară. Dar cam toți, de-aia eu mă oferesc să scriu critică literară, să scriu o cronică de întâmpinare la alții și când mi se oferă adică să scriu pe bani, nu? Da. Așa zic, nu, vă rog să mă scuzați, eu nu sunt critic literar, pentru că am scris o singură dată și am fost sincer și
mi-a ajuns. Dar spuneți-mi, dacă îmi permiteți așa să trec un pic granița intimității, care este cel mai prețios sfat pe care l-ați dat așa, ca de la bărbat la bărbat? Lui Stepan. Da, fiul lui dumneavoastră. Să facă, după cum au spus, să tot ceea ce face în viață să facă cu adevărat, să-i placă ceea ce face și cel mai important lucru să nu renunțe la prima lui dragoste, la literatură. La scris și la benzi desenate, la grafică. Dar la actorie? Cochetează cu actoria? Nu vrea. A jucat într-o piesă cu mine, rolul spiritului, unde era tot timpul cu o mască pe față, o mască de gaze, săracul. Da. Și era foarte greu, era o mască veche din timpul armatei, știți cum aveau gărzile patriotice. Știu. Da. Asta și stă cu masca aia. I-a ajuns. Nu i-a ajuns, dar nu vrea, deși nu vrea, a zis că nu-i place să fie. Este foarte interesantă scurta asta intervenție. Mi-a venit în minte acum, etimologia cuvântului persoană vine din latină, care însemna mască, de fapt. Pentru că se pare că teatrul vechi, într-adevăr, se juca cu măști. Spuneți-mi așa un pic despre activitatea dumneavoastră din teatru, că știu că sunteți implicat în teatru. Sunteți scenarist, nu? Actor, regizor? Da. De când a venit domnul deputat, a devenit președinte, eu înainte eram undeva acolo la margine, nu se țin minte că odată am cerut și scriam articole și am cerut de la fostul președinte o deplasare în Maramureș și mi-a zis tu ești un nimeni, ce să cauți acolo, ceea ce m-a deranjat foarte mult. Când a venit domnul deputat, mi-am făcut toate damblalele, ca să spun așa, culturale, frumoase. Evident. M-am dus la domnul deputat, zic, ce-ar fi să înființăm la București o conferință internațională? Domnul Traista, cine vă oprește? Am organizat și organizăm de atunci conferințe internaționale, de unde vin oameni din Canada, din Austria, împreună cu Universitatea București. Pe urmă am zis, domnul deputat, ce-ar fi să organizăm un concurs Tinere Talente. Domnul Traista, cine vă oprește? Am prezentat ăsta foarte bine, am ajuns la 7-a ediție. Am avut 700 de participanți. 700 de participanți? Da, 703 sau 4. Și pe urmă am zis, domnul deputat, eu scriam piese de teatru pentru anumite teatre sau prima mea piesă de teatru, de-aia am zis că trebuie să ai noroc. Când am scris prima piesă de teatru, au preluat 8 trupe de teatru, din Cluj, din Târgu Mureș, în București 2, am jucat și la Roma, la Milano, cu ăsta deplasări frumos, dar scriam pentru alte trupe de teatru. Adică era un site, regizor caut piesă, le puneam de acolo și de acolo preluau oamenii. Deci nu sunt publicate piesele? Ba, sunt publicate toate. Sunt publicate în volum. Am avut și la Teatrul Dramaturgilor o piesă, m-a sunat domnul, un actor celebru, îmi scapă, acum era directorul atunci și zice, vreau să cumpăr piesa de la tine. Bineînțeles că i-am vândut-o cu titlu gratuit, Marius Bodochi. Da. I-am dat piesa gratuită și m-am bucurat foarte mult să văd mari actori jucând în piesele mele. Și pe urmă m-am zis, domnule, dar ce-ar fi să înființăm noi o trupă de teatru? A Uniunii. Și am înființat. Și acum avem, slavă Domnului, 3 piese. Care se cheamă cum? O piesă tradusă din limba ucraineană de mine, o piesă celebră și clasică, Pețitul la Honciariuca, chiar vă invit când se va juca în București. Mulțumesc foarte mult. Vedeți, unde actorii, Vasile Toma, regizorul piesei, zice, de ce nu joci și tu un rol aici?
Eu când am văzut ce actori a adus de la Notara, pe Ion Grosu, Raluca Jugănaru, pe care am văzut în piese, îi cunoșteam, că eu umblu la teatru, pe Eduard Cărlan și pe alții. Și cum să joc eu cu oamenii ăștia? Și zic, hai odată și... am jucat și am cerut părerea, dar mai zice, ești foarte bun, ești ăsta, ești... Și după ce la început mi-era rușine, după ce ne-am cunoscut și iată, am jucat, jucăm de 3 ani, cred că de 12 ori am jucat această piesă, dar prima piesă a fost Fântâna în flăcări, al unui scriitor din Rona, Mihai Nebeleac, de care am pomenit. El a scris 2 romane superbe, aproape lui Dragoste și Lorana. Și am găsit în romanul Lorana un fragment care mi-a plăcut atât de mult, încât prima dată l-am tradus în limba română și pe urmă am gândit ce ar fi să-l dramatizez. Și am scris scenariul Fântâna în flăcări se numește. O piesă care am scris-o mai de mult, dar de când a început războiul se pliază, pentru că e vorba de un război. Nu se știe ce război, unde acțiunea e într-o gară pe timpul războiului. O piesă extraordinară. Și acum a 3-a piesă, pe care o să o jucăm la Sighișoara, cred că acolo vom avea și premiera. Am dramatizat cumva Moscova Petușchi. L-am văzut pe Richard Bonzowski, cred că nu-i strict numele, jucând în el, dar el a jucat după, eu am preluat piesa, am prelucrat-o și l-am în București Ciulnița. Se întâmplă în București, nu în Kremlin, ci Palatul Parlamentului, străzile din București, toate cele. Cred că o să prindă foarte bine la public. În afară de aia am zis că să ne facem un teatru. Noi avem deja un teatru național, e ucrainean, dar acum ne luptăm cu domnul deputat să devină teatru de stat. Cum au evreii, germanii, sărbii, să avem și noi un teatru de stat, deoarece mai avem 2 trupe de refugiați ucraineni, care sunt actori, regizori, care joacă foarte bine și... Am văzut câteva fotografii, da. Tot sub egida Uniunii, joacă foarte bine, așa că avem un portofoliu foarte mare de piese de teatru, iar eu am, cred că vreo 12-13 piese pe care se pot juca oricând. Aș vrea să încheiem acest podcast cu o ultimă întrebare. Privind așa, haideți să o spunem, aura dumneavoastră cu întreaga experiență și faptul că sunteți scriitor și ați trecut prin atâtea lucruri. Dacă ar fi să vă faceți un blazon al familiei dumneavoastră, care ar fi elementele pe care le-ați include în acest blazon? Deoarece eu mi-am făcut deja un blazon. Deci... Nu arăt nimănui, așa mai mult în glumă, dar... Asta. Heraldica în România a cunoscut o buclă în jos, dar acum este în creștere ușor. Da. Cândva m-au filmat cei de la TVR1 și căutau un nume la filmulețul ăla. Și domnul Herbil din Cluj era aici pentru că filma și el, sau nu știu din ce întâmplare era aici, și a zis, domnule, cred că ar fi titlul De la topor la condei. Tot neamul meu erau tăietori de lemne, cum se spune la noi, țapinari. Țapinari, da. Și eu aș pune, deci de fapt am și pus, dacă știam, puteam să aduc să vedeți cum arată, o țapină cu un condei. Aha. Știi ce e țapină? Nu. E o unealtă cu care împingeau țapinarii butuci. Când nu era tehnică. Sau trăgeau, era o întreagă tehnică. Trebuia și se cânta. Adică se cânta. Și era un anumit... pe apă, nu? Dacă nu greșesc. Aia e plută. Plutele veneau, plutașii. Da. Dar când trebuia să muți lemnul dintr-o parte în alta și
țapinarul șef, ca să spun așa, dădea o comandă. Hei! Și știa cum să muți țapina. Sau hei, mai scurt. Da. Îi dau niște comenzi așa cântate cumva. Și se încărcau cu țapinele alea, încărcai buștenii pe peridoci. Nu erau peridoce pe vremea aia. Pe urmă mai apărut, pentru că eu de mic copil am lucrat. În clasa 5-a tata m-a trimis la pădure, deja la degajări. Și am crescut în pădure, alături de unchii mei, care toți erau țapinari scusiți, căutați de toate brigăzile. Lucram foarte prin munții Parangului. Da, o țapină și un condei. Pentru că toți înaintașii mei și ăștia erau țapinari, și un condei pentru că scriu. Fiica mea scrie, este membru Uniunii Scriitorilor din Ucraina, are publicate 2 cărți, acum lucrează la a 3-a. Stepan scrie, deja pot să spun că trăiește și el din scris, deoarece câștigă bani. Și așa că se îmbină această țapină cu condei. Foarte frumos. Vă mulțumesc tare mult. Eu vă mulțumesc. Că ați acceptat invitația și pentru poveștile cu adevărat pline de inspirație, aș putea să spun. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim foarte mult pentru răbdare. Ne vedem la următorul episod. Sunt George Grigorescu, gazda dumneavoastră.